episod. Suntem cam bine. Uitați câte pâine avem, câte stacuri de iron avem. Am minat o oră în continuu. Aici. Dragoș a murit de 100 de ori, 100 și 1000 de ori. Noi am minat foarte mult, mai un pic găsim diamante. Dragoș moare. Murit? Ai luat ceva la tine, Dragoș? Nu. Mamă, ești nebun, paradisul. Bă, oamenilor, eu văd paradisul lavei. Eu cred că mi-s foarte aproape de diamante. Da. Deja nici nu prea ne mai străduim să luăm tot iron-ul. Că avem chiar. Am împins un stand. Am ajuns la bedrock. Ne-am dus 2 straturi în sus. Și acum... Eu am murit acum. O să o grămadă de diamante. Da. Probabil. Dar până acum n-am văzut pic de diamante. Este lapis! Am zis că diamant. Mamă, câte lapis! Da, și fraților, am găsit și lapis. Știi ce am pățit odată cu Raul pe PS? Mergeam, minam foarte repede. Știi că aveam diamante. Când mă duceam în spate, știi câte diamante am ratat? Cât? Vreo 6. Jos, pe sus. Da, eu ăla una. Poate dăm spammer. De spammer. Băi, eu văd în drum. Bun. Unde ești tu? E acolo la săten, ce au făcut sătenii. Uite, vezi? Da, mă. Acolo e de pescuit. Da, și azi este ziua lui Dragoș. Spuneți-i tot ce merge. Mori? Nu mori, ca armură. Mâncă pita. Am făcut foarte multă pâine să nu ne străduim să omorăm animale. Și... Am murit! Fac! Mă chema și pe mine? Nu. Ce? Stai! Nu mai itemele bune. Da, de ce umflăm baloane? Da, o adus baloane, da. Și să opresc episodul până umflăm baloane. Am umflat și baloane. Acum... Acolo e lavă. Nas. Mai săpăm. Sperăm să găsim diamante. Hai că a pornit episodul. Mamă. Umflat baloanele, Dragoș. Da? Îs mari? Du! Mamă, era 1 metru l-am umflat. S-a făcut Mare, ce s-a spart. 1 metru pe metru. Da. A pușcat ăla mare? Da, ăla meu. E. Nu, ăla tău, ăla meu. Da, hai, Dragoș, că am pornit episodul. S-a spart. Asta. Bagă torță. Și să sperăm că găsim diamante în episodul ăsta. Am săturat de... O să fac un coș de gunoi. Zici, așteaptă. Uite-se. Îl mai umflam un pic. Da. Asta și ăla. Da, hai să ne jucăm, Dragoș. Hai să ne jucăm. O să o dăm acolo. Nu. O să ceva caut.
Caut aici să vedem, poate găsesc diamante. Cred că e deja prea sus. O să dau încolo. Dragoș, hai să ne jucăm, că am pornit episodul. Da, și e bine. Ce? Hai să ne jucăm cu baloanele. Ce faină. Uite, am pornit episodul. Sunt 5 minute. Da, hai să ne jucăm. Da, nu sunt aici nimic. O să... Ia uite, deci am eu cu cicio. Ba! Pe bune. Iara, plin de lavă aici. Mai vreau. Îi dau aici. Dar nu mai găsim diamante. Episodul ăsta cred că să aibă 10 minute. Sper. Plin diamante. Dar nu găsim foarte diamante. Mai am pickaxe. Da, mai am. La 10 minute cred că opresc episodul. Ce cam banul? Nu, Andrei. Hai! Hai să te văd, Andrei. Ceau. Ăla și mare ce da. Ai portofel, Dragoș? Prima. Banii mei. Banii mei. Și de la cine mi-ai primit bani? De la Andrei. Și mai? De la Sebi? Și de la Ica. Și de la Ica. De la Mihai? Și de la Mihai. Dar de la mama și unde mami este bani de la tata. Cât ți-a dat? Câți? Cât ți-a dat, Andrei? Câți? 20? Nu. Ia câți?
Câți e de Cât mai dat? Cât? 20. Bagă. 30. Am dat 50. Da. Țin. Da, bine. Ciao. Să nu uitați să dați like.